imaginează să fie atât de narcisist încât să scrie o autobiografie de 137 de pagini despre cât de nedreaptă este viața că încă ești virgin la 22 de ani ca după să te duci să omori 6 oameni. Tomorrow is the day of retribution, the day in which I will have my revenge against humanity, against all of you. I'm 22 years old and I'm still a virgin. Salutare, fan True Crime, azi zi de traumă și dacă sunteți noi aici, bine, eu sunt Ceci și aici vorbim despre cei mai oribil criminali pe care am putut să găsesc vreodată. Criminalul de astăzi mi-a făcut capul balon, nu mai suport. Vă zic de pe acum că mi se pare un caz extrem de teribil. Acest băiat, nu știu, a fost atât de privilegiat și a avut tupeul să spună că fetele au avut tupeul să nu sară pe el. Nu știu dacă are sens ceea ce am zis, dar în fine trecem peste. Vă propun să nu mâncați la acest videoclip, este extrem de teribil. Nu neapărat că este un caz cărbos, dar mi s-a întors stomacul pe dos la cât de deranjant este. Așa că puneți mâncarea departe. Dar totuși, dacă sunteți subscriber aici, poftă bună! O să-mi cer scuze de pe acum dacă vocea mea sună destul de ciudat, dar sunt răcită și nu puteam să vă las fără videoclip. Trecem peste. Elliot Rogers s-a născut pe 24 iulie 1991 în Londra. Părinții lui aveau niște joburi destul de bune, să spunem așa. Tatălui era un regizor de filme și la un moment dat a ajuns să fie regizor la Hunger Games, iar mama lui era asistentă medicală și era asistentă medicală pe platourile de filmare și așa a ajuns să se întâlnească cu tatălui, s-au pus împreună și au format această familie fericită. Bineînțeles că nu o duceau financiar absolut deloc rău și Elliot a fost învățat de la o vârstă foarte fragedă că are bani. Până la vârsta de 5 ani a călătorit peste tot în lume și avea tot ce voia. Iar cam asta este perioada în care părinții lui se decid să se mute din Londra în Los Angeles. Acolo a avut o casă foarte mare, avea absolut de toate și își iubea părinții foarte mult, a ajuns să aibă și o surioară mai mică, iar la un moment dat, pentru că tatălui era plecat tot timpul, a început să se certe cu soția lui, adică cu mama lui Elliot. Și Elliot a avut la un moment dat o conversație foarte importantă cu mama lui și a întrebat-o dacă are să divorțeze de tatăl său. Iar mama lui l-a asigurat că nu are cum să se desparte de el, vor rămâne o familie fericită în continuare. Iar câteva luni mai târziu, când Elliot avea 7 ani, părinții lui divorțează. Și ăsta este punctul în care s-a simțit extrem de trădat de mama lui, trădat de femei în general. Gândiți-vă că avea doar 7 ani și el deja știa ce este trădarea. Nu mai suporta femeile în punctul ăsta și era extrem de supărat. V-am zis la început că el a ajuns să facă o autobiografie de 137 de pagini, mai exact 107.000 de cuvinte, o carte întreagă despre ce s-a întâmplat cu toată viața lui, cât de nedrept a fost tratat și cum a ajuns el să omoare 6 oameni. Eu o să vă citez din această autobiografie, bine zic, autobiografie, se numește manifesto în engleză, nu știu exact cum se numește în română, care este exact cuvântul, puteți să lăsați în comentarii dacă știți, am încercat să caut. Practic vorbește despre toată viața lui și am citit o mare parte din ea, dar practic se repetă aceleași lucruri din nou și este extrem de obositor. O să vă las linkul în descriere dacă aveți de gând, dar sincer, no thank you. Ne întoarcem înapoi, Elliot este trădat de mama lui și ce să vedeți, tatălui peste câteva luni aduce o altă femeie acasă. Această femeie ajunge să se căsătorească cu el și ajunge să fie mama vitregă a lui Elliot. Iar Elliot al nostru o ura din suflet. Nu o suporta absolut deloc, a ajuns să nască un alt băiețel, deci Elliot era fratele mai mare a acestui băiețel și se înțelegea destul de bine cu acest băiat, doar că era extrem de gelos pe el, pentru că vă puteți da seama că primea mai multă atenție decât el și ajungea să meargă de la mama lui acasă la tatălui și efectiv să-și schimbe, nu știu, să-și schimbe locuința, să spunem așa. A ajuns să meargă la școală și la școală, bineînțeles că era o școală privată, da, vă dați seama. Și la aceste școli private, el a început să fie obsedat de copiii populari. Știți grupurile alea de copii populari? Efectiv, el a început să devină atât de obsedat în punctul în care dacă acești copii, nu știu, se duceau să se dea cu skateboardul, el și-a cumpărat skateboard și se ducea să dea cu skateboardul cu ei, dar tot nu era primit în acel grup. A ajuns să-și facă părul blond, da, să-și decoloreze părul, avea vreo 10-11 ani, a cerut asta părinților lui și chiar l-au lăsat să-și decoloreze părul, dar asta a făcut-o pentru că liderul acestui grup popular, să spunem așa, avea părul blond, făcea tot felul de eforturi ca să ajungă să înțeleagă cu acești copii, da, cu aceste grupuri și nu reușea absolut deloc și să spunem așa că era un fel de love-hate relationship, adică el îi ura din tot sufletul, dar în același timp făcea tot efortul ca să ajungă în aceste grupuri. Și pentru că el se ducea de la mama lui acasă, la tatălui acasă și ajungea să își schimbe, nu știu, locuința de mai multe ori, tatălui își cumpăra alte
alte case și se mutau din ce în ce mai mult. A ajuns, da, pe parcursul școlii generale și în liceu să se mute de la o școală la alta de cel puțin 10 ori. Înțeleg că ăsta este un lucru foarte, foarte dăunător unui copil, pentru că omul meu nu putea să își păstreze prieteniile, dar în același timp nici măcar nu depunea puțin efort ca să păstreze aceste prietenii, adică dacă prietenii lui nu aveau atât de mulți bani ca el, bine, prieten în ghilimele, dacă oamenii din jurul lui nu aveau atât de mulți bani ca el, îi lăsa deoparte, îi dădea deoparte. Prietenii pe care avea, puțini prieteni pe care îi avea când era mic, îi dădea mereu la o parte pentru că încerca să ajungă la oamenii populari și nu ajungea niciodată. Așa că de fiecare dată când avea ceva oameni în jurul lui, avea să îi dea la o parte. Și aici vă spun că vorbim despre un băiat de 11-12 ani. În manifestul lui, o să-i spun manifesto, știu că ăsta nu este termenul corect în română, dar în fine, trecem peste. În manifestul lui, la vârsta de 11 ani, a povestit despre o tragedie, o întâmplare traumatizantă din viața lui și ăsta este punctul în care el a realizat că fetele au prea mult tupeu și efectiv sunt niște ființe rele și, bine, haideți să vă zic despre întâmplare, da, această întâmplare traumatizantă. Era în curtea școlii cu prietenii lui, da, colegii lui, au început să se împingă, să se gădile unul pe altul, moment în care el a fost împins de către un coleg într-o fată. Iar această fată ce a făcut? S-a întors și l-a împins mai încolo. Asta a fost tragedia, asta a fost întâmplarea traumatizantă. Voi vă puteți imagina cum să-l împing o fată. Vă citesc din manifesto. Tratament de genul din partea femeilor e de 10 ori mai grav decât din partea bărbaților. M-a făcut să mă simt ca un șoarece nevrednic, m-am simțit atât de mic și vulnerabil, nu venea să cred că această fată se comportă atât de oribil cu mine. Extraordinar, măi, fraților. Extraordinar. Cum să te comporți, mă, așa oribil? Să-l dai la o parte pe un băiat? Nu. Nu se poate așa ceva. Este teribil. Știu că par sarcastică, dar o să vedeți mai încolo de ce m-a enervat atât tare acest caz. Și trecem peste. Un alt eveniment foarte traumatizant din viața lui este că tatălui a încetat să îi mai dea bani mamei lui, da. Mama lui încă lucra ca asistentă medicală, dar vă puteți da seama că în America, în Los Angeles, nu putea să-și permită cea mai mare căsoaie, la fel cum o avea tatăl său, așa că a ajuns să se mute într-un apartament de 2 camere. Și Elliot își petrecea mai mult timp la mama lui acasă, cu sora lui mai mică, decât cu tatălui, care în punctul ăsta avea o nevastă nouă și un alt copil. Așa că el era nevoit să-și petreacă majoritatea timpului în apartamentul mamei sale. Asta a fost întâmplarea traumatizantă. Asta a fost una din tragediile care s-au întâmplat în viața lui. Să se mute într-un apartament. Voi vă puteți da seama să vă mutați să locuiești într-un apartament. Doamne, cât de josnic să fii să locuiești. Sunt conștientă că omul meu așa a fost învățat până în punctul ăsta. A fost învățat de la mari vile, mari case, școli private și tot felul și a ajuns într-un apartament. Dar lucrul ăsta pe el l-a făcut, nu știu, a suferit extrem, extrem de mult, că el a trebuit și efectiv în acest manifesto vorbea despre cât de josnic este să locuiești într-un apartament. Și vă spun, când a scris acest manifesto, avea 22 de ani. Dar da, pentru că el locuia în acest apartament majoritatea timpului, a ajuns să nu își mai cheme prietenii acasă, puținii prieteni pe care avea, așa că a rupt legătura și cu ei și a rămas singur pe lume. Bine, singur pe lume, mult spus. A ajuns să nu mai aibă prieteni. Pe la 14 ani este momentul în care a aflat despre interacțiuni intime pentru prima dată, mai exact s-a dus la un internet cafe unde își petrecea foarte mult timp și a văzut un alt băiat cum se uita la filme 18+, să spunem așa, și a fost dezgustat. Dezgustat. Și are 14 ani, vă puteți da seama că cam asta este perioada în care, nu știu, băieții de vârsta asta cam încep să vorbească despre lucruri de genul, nu știu, la școală. Țin minte că și eu când aveam vârsta asta și mergeam la școală, lumea a început să vorbească despre lucrurile astea. Nu mai este un lucru tabu, ok, trecem peste. Și mulți dintre colegii lui au început să se laude cum au diferite iubite și cum trec prin aceste interacțiuni intime, să spunem așa. Și el a început să fie, în primul rând, dezgustat, dar în al doilea rând a început să dezvolte o gelozie extrem, extrem de mare, pentru că el era efectiv terifiat de fete, nu se apropia deloc de ele. În punctul ăsta am uitat să menționez, dar le-a cerut părinților săi să îl mute la o școală doar pentru băieți, tocmai pentru că nu voia să vadă fete. Și pe lângă treaba asta nu avea nici măcar o singură prietenă fată, nu avea absolut nicio, bine, o avea pe mama lui, dar nicio altă fată în jurul său. Și nu știu, la fel, love-hate relationship cu treaba asta, cu interacțiunile intime. Vă spun din nou din manifestul ce a spus: cuvintele nu pot descrie cât de multă ură și gelozie aveam pentru acei băieți. Cu cât îi uram mai mult, cu atâta sufeream de foamete sexuală.
Omul meu de la 14 ani era frustrat că nu are parte de aceste interacțiuni. Până la 18 ani și-a schimbat școala de nenumărate ori. V-am spus până acum că și-a schimbat școala pentru că a trebuit să-și mute casele, da, să-și mute locuința, să ducă la mama lui, la tatăl său și tot felul, dar a ajuns de multe ori să-și schimbe școala pentru că nu mai voia să stea acolo. Nu se mai înțelegea cu colegii, a început să-i spună tatălui său că a fost supus bullying-ului. Nu știu neapărat dacă lucrul ăsta este adevărat, să spunem că a și fost supus bullying-ului pentru că el era un băiat atât de retras, atât de frustrat pe oamenii din jurul lui, să spunem așa că i-a cerut de foarte multe ori tatălui său să-l mute la o școală diferită și a fost mutat la școli diferite și din cauza asta, încât a ajuns în punctul să fie mutat la o școală publică. Cum? Extraordinar! La o școală publică, Deci nu vă puteți... A ajuns băiatul meu în depresie. Nu e amuzant. Nu e amuzant deloc. Sunt frustrată. Ok, lăsați-mă. Stau de azi dimineața la cazul ăsta. A ajuns la o școală publică. Rușinea pământului pe el. Voi vă puteți da seama? Da, bineînțeles că el a ajuns să fie extrem de singuratic și își petrecea foarte mult timp online. Se juca acest joc, cred că se numea World of Dragons, World of Dungeons, World of ceva, un joc. Și pe lângă acest joc a început să descopere din ce în ce mai mult filmele 18+. Și a început să vadă cum oamenii au relații, cum băieții din jurul lui, da, fetele din jurul lui, de vârsta sa, au relații și relații intime și el a început să devină foarte gelos și frustrat pe oamenii de afară, că el nu are nicio fată în jurul lui. Dar trebuie să realizați că el nici nu depunea vreun efort să aibă vreo fată în jurul lui. Era un băiețel destul de ciudățel, să spunem așa, când era vreun eveniment, când se aduna clasa, se adunau grupuri, el stătea mereu într-un colț. Într-adevăr, era îmbrăcat foarte frumos, da, era îmbrăcat foarte ok, știa lumea că are bani, dar el se punea într-un colț și pentru simplu fapt că el era Elliot Rodger, fetele ar trebui să sară pe el. I'm such a magnificent guy. I'm beautiful. You can't deny that. I've traveled all over the world. I have so much to talk about. Așa că da, ăsta este un trait narcisist, să spunem așa, pentru că nu era vina lui că nu are o iubită, era vina oamenilor din jurul lui. Bineînțeles că la vârsta de 16 ani a și primit o mașină foarte frumoasă, pentru că în America poți conduci la vârsta de 16 ani. Era un BMW foarte frumos și automat când a primit această mașină, de ce nu sar fetele pe el? De ce nu sar fetele pe el? Asta este întrebarea, oameni buni. I don't know why you girls are so repulsed by me. It doesn't make sense. I do everything I can to appear attractive to you. I dress nice. I'm sophisticated. I'm magnificent. I have a nice car, a BMW. Ajunge la facultate, nu îi place această facultate, nu neapărat din cauza școlii, faptului că trebuie să învețe, pur și simplu pentru că nu vrea să interacționeze cu absolut nimeni, așa că se lasă de facultate și mama lui nu a acceptat lucrul ăsta, a spus ori te duci la facultate, ori îți găsești un job și s-a dus să-și caute un job. Și gândiți-vă că în capul lui era același lucru narcisist, da, aceleași gânduri, cum că el este Elliot Rodger și el este un om foarte important și automat dacă își găsește un job, va lucra, nu știu, într-un birou foarte fancy, va lucra undeva, nu știu, undeva foarte frumos, unde toată lumea pupă picioarele și singurul job pe care a putut să-l găsească era în curățenie. Cum să lucrezi în curățenie? O rușine. Se întoarce înapoi la facultate. Iar această facultate era într-un alt oraș unde el trebuia să locuiască, să zicem, un fel de campus, să spunem așa, unde erau tot felul de apartamente pentru studenți, iar acolo mai avea 2 colegi de apartament. A reușit să stea la această facultate 3 ani de zile. 3 ani de zile în care el efectiv se ducea în campus, da, se ducea în tot felul de locuri unde veneau oamenii la cafenele. Se punea într-un colț, se punea la o masă și stătea frumos jos cu o cafeluță în mână, ore în șir, stătea la această cafeluță, mai trece o oră, mai trec 2 ore și avea o singură întrebare în cap. De ce nu sar fetele pe el? Unde sunt toate fetele? Eu sunt aici într-un colț îmbrăcat frumos din cap până în picioare, îmbrăcat de firmă, vă rog foarte mult. Îmbrăcarea este un BMW, da? Un BMW, cum vreți voi. O mașină frumoasă, îmbrăcat foarte frumos. Este un băiat extrem de arătos, el este un zeu. Asta e ce a spus din manifesto. Unde sunt fetele? Unde sunt toate fetele să vină la mine? But girls are not attracted to me. There's a major problem with that. A major problem. That's a problem that I intend to rectify. I, in all my magnificence and power, I will not let this fly. It's an injustice that needs to be
dealt with. Nu sărea niciuna pe el, vă dați seama. Cine, Doamne iartă-mă, îți duci într-o cafenea, vede un băiat într-un colț care stă ca un psihopat, cafeaua în mână, 3, 4, 5 ore? Da, pe ăsta, la asta mă duc, am sărit pe tine. Hai în baie. Se apropie ziua lui de naștere, urmează să facă 20 de ani, mai sunt 12 zile exacte până să facă el 20 de ani și el este încă virgin, încă foarte frustrat și ce să vedeți, își face un plan de a reuși să își piardă virginitatea în următoarele 12 zile. Vreți să știți care era planul lui? Să se ducă în față la Domino's Pizza, care este o pizzerie, să stea acolo, pe terasă, de dimineață până seară și să aștepte să sară o fată pe el. Asta era planul lui. Era același plan pe care l-a avut în ultimii ani, doar că acum s-a dus la o pizzerie. Într-un final, înainte de ziua lui de naștere, a reușit să își facă tupeul, să se ducă pe stradă, trecea pe acest pod și venea din acest capăt, de la celălalt capăt venea o altă fată, da? Treceau, se ducea în cealaltă direcție și în punctul în care s-a ajuns la mijloc, Elliot și-a făcut curajul să se uite la această fată și să-i spună, bună. Această fată ori nu l-a auzit, ori l-a auzit, dar s-a gândit că este extrem de ciudat ca un băiat pe stradă, un bărbat pe stradă, nu știu, să te salute, l-a ignorat și a mers mai departe. Traumatizant pentru o traumă. Cum se poate așa ceva? Așa că Elliot s-a dus acasă și a plâns o oră în baie. Asta a fost tentativa lui, asta a fost marele lui plan, marele lui tupeu, să spunem așa. Atât a putut și a eșuat din plin. Și nu prea pot să spun multe lucruri la chestia asta, pentru că sunt foarte mulți oameni timizi, foarte mulți oameni cu anxietate care nu pot să vorbească cu oamenii, dar n-am văzut pe nimeni care să aibă atât de multă anxietate și să fie atât de timid și să nu poate să vorbească cu oamenii, dar în același timp să se creadă un mare zeu și să vorbească la adresa lui despre cum el este un băiat foarte arătos, un bărbat foarte arătos și că este datoria planetei ca el să ajungă să întrețină relații intime cu alte fete. Este vina ta, este vina mea că el nu întreține aceste relații. Bineînțeles că după această interacțiune a urmat ziua lui, a făcut 20 de ani, Elliot încă era virgin, o mare tragedie pe această planetă, vă dați seama, și a început să urască femeile. Bine, ura femeile destul de mult timp, dar în punctul ăsta cam, nu știu, își făcea un plan în care se răzbune pe aceste femei și mai exact pe aceste cupluri și un lucru pe care îl făcea el, se ducea să conducă dimineața până seara când avea zile libere, se ducea în diferite parcuri, în diferite locuri publice și filma aceste cupluri și își arăta frustrarea. Look at them. He's in heaven right now, sitting on this beautiful beach with his beautiful girlfriend, kissing her, feeling her love, while I'm sitting here all alone because no beautiful girl wants to be my girlfriend. I hate them. Why does he deserve to get that experience and not me? I can only imagine the heavenly things they'll be doing together when they go back home tonight. I'm sure they'll be having sex. What will I be doing? Lying in my bed alone with no one because no one wants me. După care a început să se manifesteze într-un fel foarte, foarte ciudat, la modul că se ducea la Starbucks. El avea o obsesie cu Starbucks. În fiecare dimineață se ducea și își lua lateul, se punea în mașina lui și urmărea toate aceste cupluri și a ajuns în punctul în care efectiv se ducea la Starbucks, își lua lateul, se ducea în parcare și, nu știu, în drum spre parcare, dacă vedea vreun cuplu sau vedea un cuplu într-o mașină, se ducea, le turna cafeaua în cap, după care se urca în mașină și fugea. Sau la un moment dat era la semafor, a văzut două fete într-o stație de autobuz și a coborât geamul de la mașină, s-a uitat la aceste fete și le-a zâmbit. N-a zis nimic. A făcut niciun hei păpușă, niciun hai înăuntru, niciun mamă ce... nimic. Nici măcar... Nu zic că ar trebui să facă lucrurile astea, Doamne ferește. Dar efectiv s-a oprit, a dat geamul jos și fetele astea s-au uitat la el și erau ceva genul ok, I guess. Așa că el ce-a făcut? A luat Starbucks-ul din mână, i l-a aruncat în cap și a plecat mai departe. În 2013, Elliot are 21 de ani și bineînțeles că este la fel de frustrat și descoperă această comunitate pe internet care se numește Incel. Probabil nu știți ce este, nici eu n-am știut, să fiu sinceră. Se traduce ca fiind celibat involuntar și este format din mare parte bărbați care nu au parte de și sunt frustrați pe viață, iar în această comunitate se vorbește despre cât de proaste sunt femeile și de cât tupeu are această planetă, că ei sunt neîndreptățiți, că ei nu au parte de așa ceva, nu au parte de aceste interacțiuni și că ei, practic, oamenii mei sunt foarte, foarte narcisiști. Această comunitate, nu știu, teribilă, dar practic sunt foarte, foarte narcisiști și înjosesc foarte, foarte mult femeile în general. Bine, poate fi și bărbați acolo homosexuali. Vă zic la general, le înjosesc extrem de mult, spun că ele au foarte mare tupeu, să nu sară peste ei de fiecare dată când îi văd. Iar Elliot al nostru, cred că asta a fost primul moment în care el s-a simțit că făcea parte dintr-un grup și ăsta era un grup de incel. Din păcate, cam asta este și perioada în care Elliot își cumpără 3
pentru că America. Urăsc treaba asta, am urât-o din tot sufletul și o voi ură în continuare. Mi se pare extrem, extrem de teribil cum în America la 16 ani poți să conduci, la 18 ani poți să-ți cumperi dar nu poți să bei până la vârsta 21 de ani. Are we for real? Dar da, aceste 3 le ținea în apartamentul pe care el împărțea cu ceilalți 2 colegi în campusul de la facultate. Cam asta este perioada în care el își face un plan pentru ziua răzbunării. El o numește în manifesto The Retribution Date, nu știu neapărat dacă este ziua răzbunării sau ziua pedepsei, dar cred că vă dați cu toții seama ceea ce înseamnă. E practic ziua în care se va răzbuna pe restul planetei. Că l-au neîndreptățit în halul ăsta, că l-au torturat, efectiv, că l-au torturat în halul ăsta, că el nu a avut parte de interacțiuni intime din cauza mea, din cauza ta. Tu care te uiți acum la acest videoclip, este numai vina ta. Că el nu a avut parte de interacțiuni intime, că el nu a fost în stare să vorbească cu o fată, că a stat într-un colț de fiecare dată și că a avut marele tupeu să creadă că fetele trebuie să sară pe el, deși el nu schițează absolut niciun gest. It has been very torturous. It's not fair. You denied me a happy life, and in turn, I will deny all of you life. Cu 9 luni înainte de ziua tragediei, în 2013, Elliot mai face o ultimă încercare de a se duce să-și găsească o iubită, o fată, să culeagă o floare, să spunem așa. Și se decide să meargă la un house party de la această facultate. Se duce înăuntru și se îmbată destul de tare și bineînțeles că nu depune niciun efort, se pune în colț și observă că nu sare nicio fată pe el, așa că se enervează, se duce afară pe terasă, moment în care se ia la ceartă cu niște băieți, iar acești băieți ajung să îl împingă de pe această terasă, iar Elliot își rupe glezna. Nu-și ascuntește și o rupe. Ajunge la spital, are nevoie de operație și ajunge să stea pe patul de spital pentru câteva săptămâni bune cât își revine de la această operație. Și poate vă gândiți, măi, s-a liniștit omul, dar nu, asta este perioada în care el este singur în pat, cu telefonul în mână, cu laptopul în mână și începe să-și scrie acest manifesto, începe să scrie mai departe planul lui pentru ziua răzbunării. Iese din spital și începe să posteze tot felul de videoclipuri pe YouTube despre cum el este cel mai minunat băiat de pe planeta asta, cum el este superb, este un macho man, este un zeu, este superbitatea pe planetă și că toate femeile ar trebui să sară pe el. A început să posteze videoclipurile pe care le-a făcut când filma acele cupluri, a început să posteze tot felul de chestii, cum, nu știu, el pleacă nu știu ce vacanțe și el este în această zi minunată, îmbrăcat foarte frumos în mașina lui și că a fost torturat, neîndreptățit și bineînțeles că nu a omis niciun detaliu la părerea lui despre femei și de cât de teribile sunt. La sfârșitul acestui manifesto, 137 de pagini, vă zic, cred că am citit 50 și ceva de pagini din el, dar este aceeași treabă care se repetă over and over again. Este aceeași chestie pe care vă zic de la începutul videoclipului, cum el este un narcisist extrem, extrem de teribil, să spunem așa, cum el urăște femeile, iar la sfârșitul acestui manifesto a început să își spună, să dea în detalii ce se va întâmpla în ziua răzbunării. Ziua răzbunării se împărțea de fapt în 2 zile și era setată pentru 24 mai 2014. Iar cu o zi înainte era practic prima parte a acestui plan și începea în felul următor. În primul rând s-ar fi dus acasă la tatăl său ca să-și omoare mama și fratele vitreg. După care se întorcea înapoi la apartamentul de pe campus să-și omoare cei 2 colegi de apartament. Motivul pentru care voia să-și omoare acești colegi de apartament era ca să aibă camera doar pentru el, să o transforme într-o cameră de tortură. În această cameră de tortură avea să ademenească oameni pe care avea să îi jupoaie de vii, să le dea jos toată pielea, ca după să le toarne apă clocotită pe deasupra, să le taie capetele jos, ca să le colecționeze, să le pună într-o pungă. Avea el ceva să facă cu ele mai târziu. Asta a fost prima parte a planului, după care a doua parte a planului, care urma să fie a doua zi. Nu știu cum avea el de gând să, nu știu, să scape de poliție până a doua zi, dar trecem peste. Avea să se ducă la un sorority house, care sunt practic aceste case, să spunem așa, de la facultate unde sunt numai fete sau numai băieți, probabil ajută în filmele americane. Să se ducă la un sorority house înainte de un party, să intre peste aceste fete, să împuște cât de multe poate, după care să plece de acolo, să se urce în mașină, să calce cât de mulți oameni poate pe drum, până ajunge la o stradă foarte aglomerată, să scoată punga cu capete și să le împrăștie pe stradă. Și după până așteaptă poliția să împuște cât de mulți oameni poate, iar în momentul în care poliția ajunge acolo, se va împușca singur și își va lua viața. Citesc din manifesto, toți vor fi terifiați de mine, la ce zeu puternic sunt. Și da, 23 mai 2013.
Nu. Urmează prima fază a planului, da? Este cu o zi înainte de ziua retribuției. Este un cuvânt român, retribuție, nici măcar nu știu ce înseamnă. Ziua pedepsei, ziua răzbunării, ce-o fi ea. Trebuie să facă primul pas, nu? Se ducă acasă la tatăl său ca să-și omoare mama și fratele Vitreg. Dar ce să vedeți? Tatăl său era acasă în acea zi. Deși el nu prea era acasă niciodată, fix în acea zi, el era acolo. Așa că a lăsat acest pas, da? S-a decis, măi, o las în pace. Mă duc la următorul pas. Colegii lui de apartament. Și nu numai că colegii lui de apartament erau acasă, un alt prieten de al colegilor de apartament era acolo. Deci erau 3 băieți în total în acel apartament. Și ce să vedeți, Elliot s-a dus, a luat un cuțit și pe toți 3 până i-a lăsat fără suflare. I-a lăsat în acel apartament, după care a ieșit afară, s-a dus în mașină și a trimis acest manifesto la 34 de persoane prin e-mail. Printre aceste 34 de persoane se aflau membri ai familiei, mama, tatăl său și profesori de la facultate. După care a postat ultimul videoclip pe YouTube și s-a dus mai departe. Hi, Elliot Roger here. Well, this is my last video. It all has to come to this. Tomorrow is the day of retribution, the day in which I will have my revenge against humanity. I'm 22 years old, and I'm still a virgin. I don't know what you don't see in me. I'm the perfect guy. And yet you throw yourselves at all these obnoxious men instead of me, the supreme gentleman. I will punish all of you for it. You will finally see that I am, in truth, the superior one, the true alpha male. Well, now I will be a god compared to you. You will all be animals. I can't wait to give you exactly what you deserve. Utter annihilation. Bineînțeles, când oamenii mei au văzut acest manifesto, au anunțat poliția, dar era deja destul de târziu, pentru că 10 minute mai târziu, Elliot se afla la acest sorority house și, ce să vedeți, nu l-a lăsat nimeni înăuntru. A bătut la ușă, ușa era încuiată, a încercat să spargă ușa, dar bineînțeles că nu a reușit. Oamenii dinăuntru erau terifiați pentru că l-au văzut că are un în mână și a renunțat la această idee, a plecat de la sorority house, s-a urcat în mașină, dar înainte să pornească mașina, a văzut acest grup de 3 fete care se duceau către sorority house și le-a împușcat. A reușit să omoare 2 dintre ele, cealaltă fată a fost împușcată de 5 ori și a supraviețuit, dar din păcate până în punctul ăsta 5 oameni și-au pierdut viața. Cam asta este punctul în care omul nostru descoperă că nu are cum să-și pună planul în aplicare în decursul a 2 zile diferite, pentru că nu are cum să scape de poliție în condițiile în care el a împușcat 3 fete în plină stradă. Așa că s-a urcat în mașină, a condus mai încolo și a ajuns la un magazin alimentar, unde a intrat înăuntru și a început să împuște în stânga și în dreapta. Realizează că poliția este pe urmele lui, așa că se urcă înapoi în mașină și fuge. Din păcate, la acest magazin alimentar, nu știu, acest videoclip mi se pare efectiv extrem de șocant, pentru că, nu știu, parcă mă pune în locul lor. Vă dați seama, pur și simplu stați la un magazin și intră un nebun pe ușă cu un pistol în mână și începe să împuște în stânga și în dreapta. Nu știi ce reacție să ai, nu știi unde să te ascunzi, nu știi ce poți să faci ca să scapi din această situație și, din păcate, un băiat și-a pierdut viața în acest magazin de pe mâna lui Elliot Roger. Psihopatul nostru s-a urcat în mașină, a plecat mai departe și, nu știu, cred că avea să își ducă planul la bun sfârșit, voia să se ducă, nu știu, pe o stradă mai publică, voia să calce oameni, dar poliția l-a ajuns din urmă și a ajuns să împuște în mașină, să împuște prin geam și a ajuns să îl împuște în șold. Elliot intră cu mașina în alte mașini parcate, iar în momentul în care poliția ajunge la el ca să-l scoată de acolo și să-l aresteze, descoperă că Elliot s-a împușcat în cap și și-a luat viața. Nu cred că vă puteți imagina șocul pe care l-au avut oamenii în momentul în care s-au dus la apartamentul său să facă o perchiziție, da? Să vadă ce alte lucruri mai pot găsi și descoperă alte 3 cadavre, alți 3 băieți în din cap până în picioare și lăsați fără viață. Bineînțeles că a fost o nebunie în online, în social media, la televizor, la știri, a fost efectiv o nebunie totală, pentru că 6 oameni și-au pierdut viața pe mâna acestui om, acest băiat foarte narcisist, că ați înțeles ideea până acum, și oamenii, bineînțeles că au ieșit în stradă. Iar partea cea mai neinteresantă, nu vreau să dau foarte multă atenție acestui lucru, este că comunitatea incel, da, acea comunitate în care se afla el, cu acești băieți care ei
trebuie să primească interacțiuni intime, fetele trebuie să arunce pe ei și ei sunt neîndreptățiți, a ajuns să fie extrem de idolatrizat. Mulți au spus că el a făcut ceea ce alții n-au avut tupeul să-l facă și că a făcut ceea ce trebuie și că s-a răzbunat pe oameni și că în sfârșit și-a făcut dreptate singur și din păcate am impresia că în 2021 această comunitate incel nu a fost atât de populară, să spunem așa, până la Elliot nu a fost atât de populară și mulți bărbați din această comunitate au ajuns să comită niște crime teribile. Și da, o să dau vina pe Elliot. Ceea ce a făcut acest băiat este efectiv o tragedie, putem să deducem singur lucrul ăsta și faza este că în ultima vreme am văzut că foarte mulți, nu știu, din România, am primit acest caz extrem de mult. Acest nume, Elliot Rodger, a apărut foarte mult în DM-urile mele și încercam să-mi dau seama de ce. Și nu pot să realizez, nu știu, poate s-a făcut un videoclip la un dat foarte viral în ultima vreme pe TikTok sau poate vreun reel viral sau mă gândeam poate s-a întâmplat ceva destul de recent și de-aia îl primesc atât de mult. În fine, trecem peste el, am primit foarte multe cereri și asta este unul din motivele pentru care l-am făcut. Sincer să fiu, n-am avut starea mentală necesară să-l fac, am stat foarte multe ore astăzi să scriu acest script și să citesc din acel manifesto din nou, o să vă las în descriere dacă vreți să-l citiți. Don't waste your time, atâta vă zic, este extrem de lung. Sunt tare curioasă dacă știați deja de acest caz și dacă știați și a stat aici doar pentru fața mea frumoasă și vocea mea derăcită, apreciez din suflet, să știți că mă ajutați enorm de mult. Dacă mă vedeți atât de, nu știu, depressed in a way, e pentru că tocmai ce m-am întors din vacanță și am avut niște zile extrem de încărcate și acum din nou plecăm în vacanță înapoi în România. Când postez eu acest videoclip, cred că sunt în România, în Bacău mai exact, dacă mă vedeți pe stradă, vă rog frumos, nu mai săriți în brațe. Am probleme cu spatele. Trecem peste. Outro-ul, ca de obicei, nu uitați să lăsați like, comentariu, share, tot ce puteți să faceți ca să mă ajutați să creștem aceste videoclipuri. În ultima vreme am avut o supărare foarte mare pentru că o să zic că mi-am cam luat strike pe acest cont și majoritatea videoclipurilor mele sunt limitate, așa că dacă lăsați comentarii, like-uri, tot ce puteți ca să creșteți aceste videoclipuri, mă ajută enorm de mult. Nu uitați că puteți deveni membri la acest canal unde postez videoclipurile în avans și tot felul de story time-uri din viața mea personală. În momentul de față nu am mai prea postat videoclipuri din viața mea personală pentru că, vă zic sincer, n-am avut timp absolut deloc. Nici măcar live-uri pe Twitch, cred că n-am mai făcut unul de vreo lună și ceva, dar mă găsiți live pe Twitch din an în Paște, nu. De obicei fac în fiecare duminică seară, dar în ultima vreme n-am avut absolut deloc timp. Vara asta a fost atât de încărcată emoțional pentru mine, m-am plimbat de stânga-dreapta și poate vă gândiți că am plecat în vacanță și m-am distrat. Într-adevăr m-am distrat, dar nu a fost o vacanță atât de bine plănuită, să spunem așa, și am stat doar 5 zile, am stat în România, cred că ceva de genul, în fine, vă puteți da seama la 45 de grade ce puteam să fac eu în România 5 zile. Mai avem un cont de YouTube care se numește Mia și Ceci, acolo postăm tot felul de chestii interesante și mai postăm și chestii despre criminal, așa că nu uitați să veniți și acolo. Mă găsiți pe Instagram, TikTok, Twitch, peste tot, mă găsiți la magazin, la Lidl, mă găsiți acasă, mă găsiți peste tot. Mai am ceva de zis, nu mai am absolut nimic de zis. Eu am fost Ceci, iar până trauma viitoare, stay safe. Am zis stay safe, de zici că am zis că sunt așa mai ciulo, mai... În momentul când filmez acest videoclip, sunt disperată de Insula Iubirii. Am reușit să o conving pe Mia, după 4 ani de relație, am reușit să o conving pe Mia să se uite la Insula Iubirii cu mine. Sunt atât de fericită. Și acum nu mai apare odată următorul episod, așa că am început să ne uităm la sezonul 3. Și am ajuns să mă plâng pe canalul ăsta, că am ajuns să mă uit la Insula Iubirii.